Lepădați mânia, cearta și pe frați cum se cuvine, fiecare să privească mai presus decât pe sine. Căci comora înțelepciunii e sub cheia umilinței, Dumnezeu ne duce pașii pe cărarea cunoștinței. Dumnezeu din veșnicie locuiește în cerul sfânt, dar și în inima smerită să o întărească prin cuvânt. În blândețe, umilință, să fim îngăduitori, răbdători cu frații noștri și, ca Domnul, iubitori. Cu smerenie, ascultare, să fim deci împodobiți, harul nu-i pentru cei mândri, ci e pentru cei zmeriți. În blândețe, umilință, să fim îngăduitori, răbdători cu frații noștri și, ca Domnul, iubitori. Am umblat în rătăcire, îngânfat pe drumul rău, până ce smerit în pace, am primit cuvântul tău. Vine vremea să se plece chiar și cel mai îngânfat, însă în ziua aceea fi va numai Domnul înălțat. Bucură-te, Izraele, vine Domnul cu al său har. Nu purta de rob și roabe, ci călare pe măgar. Ori și cine se smerește ca un simplu copilaș, Domnul îl va face mare în cerescul său oraș. Căci și el în astă lume, ascultând de tatăl său, s-a smerit până la cruce, biruindu-l pe cel rău. Dacă m-ai smerit, o, Doamne, ție, azi îți mulțumesc. Pot să învăț a ta poruncă, legea ta s-o prețuiesc. Cine se înalță singur, mâine totuși va cădea. Cine astă se smerește, sus în slavă va intra. Să iubești numai pe acela care e cu tine bun, unii zic urăște-l însă pe dușman, dar eu vă spun, vă iubiți-vă vrășmașii, pe toți cei ce rău vă fac și pe cei ce vă blesteamă și vă împun cu aluriac. Binecuvântați când alții vă supresc, vă prigonesc. Fiți voi primii care iartă, rabdă, speră și iubesc. Astfel, dovediți că sunteți fiii a noi împărății, fiii Tatălui din ceruri, ce revarsă zi de zi. Peste toți a ploi perle și apoi razele de soare, cu o dragoste supremă, caldă, nepărtinitoare. Tuturor să fiți lumină, lepădând tot ce-i firesc, fiți desăvârșiți cum este Tatăl vostru cel ceresc. Dacă târziu tu te trezești, stai prea puțin în rugă, nici nu ai timp să studiezi. Nici nu mai ai timp să studiezi, mereu mănânci în fugă. Când de la masă te ridici, e ora întârziată, chiar înainte ca să pleci, mai roagă-te odată. Când dimineața aștepți prea mult tramvaiul ca să vină, sau cu mașina ai făcut o pană de benzină, când stai destul la semafor sau la calea ferată, închide ochii și în gând, mai roagă-te odată. Când întuneric e pe drum sau ai pierdut cărarea, sau peste tot în jurul tău e agitată marea, când vântul e împotriva ta cu ura lui turbată, ridică-ți ochii către cer, mai roagă-te odată. Când se revarsă ape mari sau vine uraganul, iar un cutremur de pământ ți-a prăbușit tavanul, când fără o casă tu rămâi și pierzi averea toată, în loc să murmuri și să plângi, mai roagă-te odată. Când vrei să pui în gura ta un frâu pentru vorbire, să nu răspunzi la provocări, te lupți cu vechea fire, când îți apare în calea ta ispita dechizată, de vrei să fii biruitor, mai roagă-te odată. Când ai aflat din profeții că vremea se împlinește și toate în jurul tău vestesc că totul se sfârșește, te uiți spre ceruri și nu vezi că Domnul ți arată. Ca și Ilie pe genunchi, mai roagă-te odată. Iisus a venit, în prezența sa, pe lumea, viața ta.
dragostea ta. Singurătate pe drumul spre cruce. Stau și privesc spre coloana de spin. Nu-i cine să urce. Prea multe voci le aud undeva pe aproape. Simple iluzii și apoi lăcrimând rămasem singur în noapte. Față în beznă și sub tălpi spin mă împung. Parcă mi se pierde fericita nădejde. Doamne, nu mă lăsa, ajută-mi să urc. O, câtă singurătate e pe drumul spre cruce, spre biruință, spre viață, Doamne, nu-i cine să urce. Sunt singur și-mi pare că-s rămas pe urmă noaptea grea. O, dă-mi putere, fii mângâiere, ajută-mi să urc, nu mă lăsa. A mai rămas o zi, o noapte, încă ce mă desparte de slava ta. O, munței nopții, treceți la o parte, căci Domnul mă salvează, nu mă va lăsa. Prea mult fire ascultare, când își pune fiecare, focul frământării sare. Însă încet fi la vorbire, raze pline de iubire, se emană ta privire. Fi zăbavnic la mânie, tu oferă bucurie și crâmbei de veșnicie. Ca și Domnul fi model al tău nobil caracter, fie-ți poartă către cer. Când ne hotărâm în totul la păcat să renunțăm, tuturor, noi, mărturie la botez dorim să dăm. Astfel mergem chiar în urma pașilor lui Iisus Hristos. Public încheiem cu Domnul legământul prețios. Hrist nu avea trebuință ca să fie botezat, dar prin propriul său exemplu, pildă vie el ne-a dat. Duhul Sfânt în mod mirific a luat chip de porumbel și din cer confirmă Tatăl, da, plăcerea mea e în el. Cele trei persoane sfinte ce formează Trinitatea s-au unit să acrediteze acestui act însemnătatea, căci botezul înseamnă moarte a tot ce e păcătos și învierea la o viață nouă prin Iisus Hristos. Sunt doar câțiva pași înainte, dar solidă pregătire, studiem cuvântul sacru, ne luptăm cu vechea fire, ne mărturisim trecutul și cu sinceră dorință ne atașăm comunității plin de har și pocăință. Singurul botez pe care Biblia îl menționează este cel prin scufundare, doar el simbolizează îngroparea firii noastre, moarte față de păcat și învierea la sfințire, pildă Domnul așa ne-a dat. Ucenicii botezat au 3.000 din rândul mulțimii, după predica lui Petru, chiar în ziua cinzecimii. Marele apostol Pavel și, de atunci tot până la noi, tot prin scufundare în apă au botezat pe membrii noi. Ține minte că botezul e o ceremonie sfântă, cu a neprihănirii haină, Dumnezeu te înveșmântă. Hotărârea ți-aparține, dar te îndemn, nu amâna. Legământul tău cu Domnul e spre mântuirea ta.